să fie numai cu bine și cu bucurie. Hai să vedem că bani avem. Ai rupt TikTok-ul cu vorba asta. Ia caută melodia de mână sol major sau la major. De mai tată de valoare. Prima dată romanțat, că cântăm pentru campionul Loții de la Forus. Loții e tăicuțul meu, Loții de la Poroscol, Loții de la Poroscol. Atât de dat am în picioare, noi cu toți avem valoare pentru Loții. De la Loții de la Poroscol, pentru Loții de la Poroscol, fără număr, ajunge! De la domnul Loții, de la Poroscol. Pentru băiatul tău, pentru Loții, și pentru nepoții tăi, pentru Denis și pentru Selim. Stai număță. După melodia asta, toată lumea cine vrea la masă, că s-a pregătit grăbitare, fripturi. Las că avem, vreme avem. Și cel mai frumos era să faci aici în curte, că prea frumos e aici. La domnul Loții, pentru nepoții lui, pentru Denis și Selim și pentru băiatul lui, să dă 20, să dă 30.000, 40.000, 50.000, 60.000, crească familia ta, Loții. Bagă la saxofon. Și pentru Ghițolaru, numărul 1. Să nu uitați că în această frumoasă zi vă filmează Loții a luat setul. La filmare este Ghiță și la voce este Guță. Mă uit la tăicuțul meu, parcă văd pe Dumnezeu. Au ce spune Loții. La Dumnezeu eu mă închir pentru Denis și Selim, că este motiv în viață, noi cu toți avem speranță. Și acum de să meargă. De mai tată de valoare, de respect de oricare. Dacă vai un tată bun, nu te lasă nimeni din drum. De mai tată de valoare, de respect de oricare. De la Loții, pentru Loții de la Poroscol și pentru ficiorul lui care este cu mătul tău, încă 20.000. Tata meu și mama mea, că ei se puterea. Câte noții în picioare, familia e valoare.
o primire